Am ajuns într-o zonă cu apă mică și găsesc un prilej foarte bun să vă arăt două cele mai importante elemente pentru acest tip de pescuit, și anume power pole-ul sau blade-ul, ancora de apă mică, și jack plate-ul pentru atunci când o să pornim barca și o să plecăm din această zonă. Ce face această tijă, pe care probabil ați mai văzut-o și pe alte bărci montată, dar n-ați știut la ce se referă? Este o ancoră pe care o activăm din telecomandă atunci când vrem să pescuim în apă mică. Acționează exact așa și ne-am ancorat fără să folosim motorul electric, fără să speriem peștele. Atunci când vorbim de pescuit în apă mică, înseamnă că pescuim la ștucă în proporție de 80-90% și nu vrem să o speriem, vrem să o extragem de acolo în liniște. Această ancoră este prilejul ideal de a face acest lucru. Atunci când am terminat pescuitul, ea tot din telecomandă se ridică și rămâne la locul ei până la următoarea folosire. V-am spus și de jack plate. Jack plate-ul este un suport pe care se montează motorul termic pentru a putea să glisați barca în apă mai mică. Ce face acest suport? Ridică sau coboară motorul pe verticală în funcție de cât de mică e apa în care vă aflați sau de circumstanțele din care vreți să ieșiți. El este acționat de lângă volan, printr-o tijă. Funcționează exact așa. Și din poziția de cotă 0, să zicem, el se ridică undeva la aproximativ 20-25 de centimetri. Fapt care o să ne ajute foarte mult pentru a pleca din apa asta foarte mică. După cum ați văzut, am reușit foarte repede să glisăm din apa mică. Pentru toate detaliile despre aceste accesorii, dar și despre cum să-ți accesorizezi o barcă cu toată tehnologia de care ai nevoie pentru a obține rezultatele mult dorite, vă așteptăm la Marele Pescar. Fire întinse!